Oana Pălea intervine în scandalul Gheboasă de la Untold 2023. Sigur că este loc pentru toată lumea în orice domeniu și în viață. Depinde de fiecare ce alege. Eu. Totuși. Parcă aș alege cultura în locul inculturii, educația în loc de needucație, bunul simț în locul lipsei acestuia, lumina în locul întunericului, soluția unei probleme în locul problemei, cinstea în locul necinstei, adevărul în locul minciunii, exprimarea elegantă în loc de vulgaritatea agresivă. Până la urmă, oricât de libertini și de deschiși către nou am fi, rămân niște repere de valoare, sau ar trebui să rămână valabile. Roata s-a inventat o singură dată. Fiecare generație pretinde, mai agresiv sau nu, supremația în inventarea roții. Nu. Roata a fost inventată o singură dată. E drept că de atunci se tot învârte. Lăsând generațiile să creadă că ea e cea mai tare din parcare. Originalitatea e lipsă de informație, a afirmat domnul Liviu Ciulei. Excepțională afirmație. Din seara în care mi-a spus asta, plimbându-ne pe lângă teatrul Bulandra grădina Icoanei, pe sub niște tei bătrânii. Din acea clipă. Privesc mare îngăduință creatorii care se pretind originali. Cu îngăduință și cu mare tristețe. Ah! Sunt de modă veche? Ce bine că sunt așa! Iar voi, cei tineri sau mai puțin tineri, veți ajunge într-o zi tot de modă veche. Așa că mai ușor cu orgoliul pe scări. Puțină smerenie nu strică tuturor, indiferent de generații și de vârstă. În ce bâlci trăim? A fost mesajul elegant, transmis de actriță, în contextul celor întâmplate pe scena de la Untold, în 4 august,